Bună ziua, bine ați venit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest scurt video vă voi prezenta cum să nu mai dați o grămadă de bani pe mastic pentru pansat pomii după tăieri. Vă faceți propriul mastic pe care să aplicați pe rănile pomilor, mult mai ieftin și vă va ține mult mai mult timp decât un orice alt mastic. Pentru această rețetă aveți nevoie de aracet pentru lemn, aveți nevoie de un fungicid și bactericid pe bază de cupru. Puteți să folosiți hidroxid de cupru, ceea ce folosesc eu acum, sulfat de cupru sau oxid de cupru, orice este pe bază de cupru care are rol de fungicid și bactericid. În cazul ăsta voi folosi 800 de grame de aracet pentru lemn și 30 de grame de hidroxid de cupru. Ce vom face? Foarte simplu. Vom deschide, dacă putem bineînțeles, aracetul. Vom deschide punga de hidroxid de cupru și turnăm frumos hidroxidul de cupru în aracet. Cu un băț venim și amestecăm. Am amestecat până când aracetul nostru s-a omogenizat. Practic acum nu mai este un aracet, este un mastic foarte bun pentru aplicat pe rănile pomilor. Așa ar trebui să arate. Este omogen și este numai bun de aplicat pe rănile pomilor după tăieri. Este foarte important ca să aplicăm mastic pe rănile pomilor după tăiere, pentru că așa vom împiedica bacteriile și bolile fungice să intre în copac. Pomul se va vindeca foarte bine și va rămâne sănătos. Este o alternativă foarte bună și mult mai ieftină față de masticul clasic din cumpărat. Sper că ți-a plăcut acest video. Acum vom pune neapărat capacul pentru ca apa să nu se evapore din aracet și acest aracet puteți să-l folosiți ani de zile. Mulțumesc foarte mult! Dacă ți-a plăcut acest video, te rog să-i dai un like, să te abonezi și să împărtășești acest video cu prietenii tăi. Pe data viitoare, la revedere!